Toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod de Interlocked. Azi vom juca de unde am rămas, adică la 8. Da, aici. Unde nu am dat seama deloc ce să fac. Nici nu m-am uitat. Știți? Credeam că e o muzică. Dacă era muzica aceea, mi-aduce aminte de ceva de mult. Nu, aș vrea să dau skip, da. Pot să dau skip de ce? Nu pot. Trebuie să fac câteva mutări, așa. Nu pot. Bă, da. Din prima ți se pare, bă, o să reușesc. Dar după când încerci să faci. Stai. Cred că am găsit ceva. Am zis cred. N-am zis că am găsit. Asta, să mă mai coace. Aha. Bă! Haide! Nu-mi permit să stau blocat la asemenea level. Să dăm skip. Stai, înainte. Așa, skip level. Să vedem. What the... Mă rog. Ok, deci să ne uităm la... Să ne uităm cu mare atenție. Interesant. Nu e interesant. Nu e interesant. Ce fac eu aici, bă, puzzle? Deci, prima care trebuie să o scot e că e cea neagră. Nu. Este cea albastră, după cum vedem. Nu o să dau skip de data asta. Sau cine știe, poate până la urmă o să dau. Dăm skip, da, dăm skip. Deci asta, da? Stați puțin. Nu, deci, stați puțin. Deci așa. Am scos una, am scos alta. Ce? Da, și pe asta cum le scot?
corect. Poate... Aha. Iai. Dim. Mamă, încercări. Super. Nu, că nu mă înțeleg nimic. Ce? De ce două la fel fac? Bă, dar trebuie să existe ceva aici. N-am văzut-o. Stai puțin. Bă, dau 5 ore la un nivel. Cam atât a fost pentru azi. Dați un test like dacă vreți, dați un like dacă vreți. Pa, pa.